Eduard, spune-mi, te rog, 3 greșeli frecvente pe care le fac bărbații în relație. Aș începe cu neasumarea inițială. Diferența între bărbați și femei e că bărbații nu proiectează, nu-și doresc mare lucru de la început, ei merg cu val. Nu se văd nici în costum de generică, nici cu verigheta pe mână și chestiunea asta, să zicem așa, nu neapărat că e o greșeală, dar e o diferență care poate produce disfuncționalități. Al doilea lucru este legat de faptul că se relaxează și că renunță după o perioadă inițială de îndrăgosteală, renunță mult prea repede la gesturile de atenție și de afecțiune. N-ar fi deranjant un gest sau două, ci suma lor. Faptul că la un moment dat femeia face niște calcule și suma acelor lucruri la care s-a renunțat încep să o afecteze. Și a treia chestiune ar fi legată de dihotomie. Dihotomia este o eroare de logică, e o distorsiune cognitivă care spune despre bărbat că el nu are jumătăți de măsură. Adică, ori e prea șmecher și are o atitudine de leu, nu stă să asculte, e doar ca el, ori trece în partea elaltă în care nu-i mai pasă absolut deloc, provoacă femeia prin absenteism, prin lipsa dialogului și în felul ăsta își pierde, să zicem așa, respectul. Sunt trei lucruri, nu vreau să nu planează asupra tuturor bărbaților, sunt niște chestiuni frecvente, deci nu toți bărbații sunt la fel.